De sărbătoare că-am dat lovitura mare. Toată lumea mi se închină, sub răduți cu al lor lumină. Sunt Crăciun moș mincinos, la creștin fără de Hristos. Uns cu multe alifii, aduc false bucurii. Nu mi-e teamă de cădere, sunt în top, sunt la putere. Nu mă tem de liturghie, nici de fumul de tămâie, nici de cruce, nici de aghiazmă, nici de cel cu mintea trează, nici de înalți mitropoliți, că și ei sunt păcăliți. Mă tem numai de Hristos, martorul cel credincios. Cu el de m-aș întâlni, ca și ceara m-aș topi. Pocăiți-mi vin de hac, îmi dau planul peste cap. Numai ei nu mă primesc, dar mă lupt să-i biruiesc ce-i drept. Că mi-este greu, că ei sunt cu Dumnezeu. Ăștia mi-au scăpat din mână, spun la toți că-s moș minciună. Dar nu mă îngrijora, toată lumea e a mea. Am vrăjit cu brandul meu lumea fără Dumnezeu. Veniți încoace, vă amețesc eu cum vă place. Hai, veniți că moșul-i bun, am cu ce să vă afum, am țigări de alea fine pentru tine, măi creștine. Să dai mândru fum pe nări în sfintele sărbători. Vă dau vodcă și coniac să vă tulbure la cap. Am și vin de buturugă să vă pun pe toți în dungă. Am horincă și pălincă, una mare și alta mică. Am lichioruri rafinate să vă dea moșul pe spate. Am și țuică de zalău să vă tulbure mai rău. V-am adus și crăciunițe de-alea goale și cu fițe, crăciunițe tinerele, ca să vă zgriți la ele. Hai că știu să-i amețesc pe acei ce mă cinstesc. Hai că i-am legat frumos pe acei fără de Hristos. Și acum dați cep la butoi, hai că moșul e cu voi. Tot mai rar se aude în poartă, o ce veste minunată. Pe copii eu i-am făcut să mă laude mai mult. Să nu-i cânte lui Hristos, ci lui moșul mincinos. I amețesc cu șmecherii, cu dulciuri și jucării. Și cu sacul plin de tot, de la moșul mafiot. Mă, da fain i-am amețit, moșului s-au convertit. Puișor de lei, hai că toți sunteți ai mei. Hai că v-am venit de hac și vă bagă moșul în sac. Am colinde fără har, cu măruț mărgăritar. Ia mai trageți un pahar și cu flori din alea dalbe, să ciocniți cu toții halbe. Hai că v-am legat încet, făcând gaură în buget. V-am golit conturi bancare și v-am ars la buzunare. Cheltuieli fără măsură pe țigări și băutură și pe hainele luxoase pentru damele fițoase. Iată că v-am aburit și cu pofte v-am omit, de Hristos v-am despărțit. N-am de-a face cu Hristos, că sunt moșul mincinos și urăsc creștinătatea care caută dreptatea. Mă ia cu leșin, mi-e rău când aud de Dumnezeu. Cât de bine îmi faceți jocul, ați dat mâna cu norocul și norocul cu năcazul. V-a schimbat moșul macazul și vă duc pe toți în jos, bieți creștini fără de Hristos, și vă duc pe toți în iad, unde păcătoși ard. Hai că vi le fac pe toate, totul merge ca pe roate. Știu că nu vă este foame, dar vă îndop pe toți cu carne să mâncați până crăpați, tot băjumări și cârnați. Iar cârnatul de-o fost gras, trage sticle cu jinars și vă aranjez stomacul, ficatul și pancreasul. Da de-o să vă sune ceasul, că am contract cu spitalul după ce să gată balul. Pe unii îi duc la urgență, e plăcerea mea în speță, că la mine ăsta-i stilul, să vă înghită cimitirul. Voi negru, e un roșu, uite cum vă duce moșul.
Hai să nu vorbim de rele, mai ciocniți la păhărele.